am uitat de facecam. Wow, salutare prieteni, ia să ne jucăm iar jocul ăsta. Dacă vreți să mai continuăm seria asta, pentru că, bă, eu iubesc fac așa videoclipuri. Dacă mai vreți să mai continuăm cu seria asta, gen, eu mă bucur, pentru că jocul ăsta pentru mine este o bucurie. Vine să fac videoclipuri de astea cu jocul ăsta non-stop. Bă! Bă, jocul ăsta este zâmbetul pentru mine. Adică este bucuria lumii. Și mie îmi place foarte mult jocul ăsta. Pentru că pentru mine jocul ăsta este Caterinca. Pentru mine jocul ăsta mă bucură, pentru că mereu când mă joc pe dânsul, niciodată nu mă plictisesc. Nu mă plictisesc deloc de jocul ăsta. Dacă mă plictisesc, deschid jocul ăsta și mă joc în dânsul, nu? E foarte amuzant și interesant. Și mai facem un videoclip, că de ce nu? Că e foarte interesant jocul. Blue, eu sunt echipa Orange. Bună. Ce bă? Bă, yes! Eu nu știam că a câștigat. Bă, eu n-am omorât pe nimeni, bă, foarte bună. Suntem îngerași. Suntem foarte mari îngerași. Suntem îngerași. Suntem îngerași. Echipa verde, că e culoarea mea preferată. Echipa verde, că e culoarea mea preferată. Eu să aleg unde sunt mai mulți oameni aici. Să aleg aici. What about this? Bă, cine? Bă! Bă! Ce bă? Gata, m-a sunat mama. Așa, bă. Home. Dead match. Dai ce, bă? Eu trebuie să fie. Bă, mă electroșocototează, bă. Bă, unde-s? Bă, mă electroșocototează, bă. Bă, mă electroșocototează, bă. Te ucidă, femeie, bă, te ucidă. Te ucidă. Te ucide. Bă, te ucide echipa. Bă, te ucid, bă. Femeie, bravo, că ai. Bă! Bă, nu știu să mă rog. Bă! Nu știu să mă rog. Bă! Vedeți ce bărci, ce porumbi mai... Unde să mai sunt oamenii putroși și nu. Stop! Bă! Bă, m-a făcut șnițel! L-a făcut șnițel! Vorba mea și... Bă! L-a făcut șnițel, bă, m-a jucat șnițel de avioană. Hai să vedem, mă. L-a făcut șnițel, șnițel de avioană. Teo, ce șnițel de avioană? Șnițel de... Ai mea s-a dus pe o insulă. Teo, ce barca, bă? Nu te mai poți întoarce de aici. Nu te mai poți întoarce. Am uitat care bărci infinite. Ce-i, bă? Ia uite, bă, la dânsul, ce obraz are. Ce obraz n-are, bă. Bă, ia uite, bă, la dânsul și ce obraz n-au. Ia uite, n-au niciun pic de obraz. Glumesc. Te ucid. Te ucid, are puțină viață, te ucid. Băi, eu ce, bă, te ucid. Am ucis încă doi. Mai ucid. A pierdut echipa mea. Ai ucid. Hai să ucidem. Oh, salut! Salut, prietene! Șeful! Hai să ucidem! Bă, scuze, șeful, scuze! Șeful, scuze! Sorry, șeful! Sorry, șeful, sorry! Scuze! Bă!
Bă, da, ce e acolo? Hai să ne ducem acolo. Nu, hai mai bine să-i ucidem, mă. Facem mai mulți bărișori, bari. Că noi suntem îngerași, noi nu ucidem pe nimeni. Glumesc că nu suntem îngerași, ucidem. Ne ucidem. Pentru că ei ne ucid, pentru că ei nu sunt îngerași, dar noi îi ucidem. Pentru că... Nu, păi și ce dacă trebuie să fim îngerași? Nu contează. Pentru că ei ne omoară. Bă, electroșocotatează, bă! Bă, electroșocotatează, bă! Bă, ne prea uzat jocul ăsta, bă, mă faci să nu mai, bă! Mă uciți. Te uci. Bă, mori! Bă, mori! Mori! Bă, eu merg cu barca pe... Bă, sau ăsta, jocul ăsta e prea... Uite ăsta, bă, n-are echipă, bă! Și poate omoră pe toți. Uite, bă, n-are echipă, bă, te uci șnițel! Șnițel! Te uci șnițel! Te uci șnițel! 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 Șnițel de-a fi! Uot! Șnițel de-a fi! Uot! Fugi! Fugi! Bă! Bă, ce are asta, bă, cu mine, femeia asta puturoasă? Bă, ce bă, killer, bă? Ăla e killer. Uite, dai care n-au echipă. Îi cedă. Pe toți. Pe toți. Îi duce pe toți. Bă, ăla mă ucide pe mine! Bă, iarăși asta ne ucide pe mine. Iarăși killerul ăsta, bă, puturos. Iarăși ăsta. Bă, dar ce are femeia asta pe mine, bă? Bă, ce are femeia asta pe mine? Mori! Mori! Da ce, bă, cu mine? Măcar am câștigat. Bă, ce are? Băi, nu mai filmez așa episodiu. Șmecherie. Băi, să, bă, te ucid. O să ucid, te ucid. Mori! Bravo, bă, l-ai ucis, bravo, dar ce are, bă, lumea asta cu mine, bă? Eu am fost răutăcios, eu n-am lovit niciodată pe mine, dar spun că niciodată... Bă! Mori, bă! Mori, bă, puturoasă, bă! Mori, bă! Mori, puturosule! Bă, ce cu prostia asta de femeie, bă? Ce cu ea? Ce are, bă, ea? Ce fel de killer este ea? Ce fel de killer? Bă, eu vreau, mă așteptați să fie echipa albastră. Bă, știți de avion, bă! Bă! Ce are, bă, lumea cu mine, bă, când mai... Postez așa episoade, bă, merg cu barca pe jos. Șnițelus de avionus. Bă, trebuie să distrug barca. Trebuie distrug barca. Bă, trebuie să distrug barca, bă. Bă, cum mă pun pe barcă, bă, trebuie să mă spawneze. Bă, trebuie să mor. Rip, Gigel, rip. M-am făcut rip. Gigi. Bă, să rit în cap la cineva. De ce mă ucid atâția, bă, mă fac... Bă, electroșocotatează, bă, femeia aia. Femeie puturoasă. Femeie... Mori! Te electroșocotatează. Ce are, bă, femeia asta? Așa pe toți îi poate omor. Ce distrug barca? Bă! Ia ce pro, bă! Iar ce șmecheră se crede femeia asta. Fata asta se crede foarte șmecheră. Bă, ce fac crede hacker. Bă, te ucid! Mori! Bă, te ucid, bă! Dar femeia asta e foarte enervată. Ce cu serverul ăsta? Mă șiez de serverul ăsta. Ritmul ăsta niciodată nu pot scăpa de femeia asta puturoasă și aiurită. Bă, femeia asta, băi! Killer direct! Chiar dacă jocul ăsta se ne ucide, bă, despre asta e jocul. Ziua de astăzi, bă, ziua de astăzi, puturoasele, și și-a deschide.
Ce mor? Bă! Știi ce bă prostie asta, bă? Bă, ritmul ăsta e să mă joc la asta, bă, ia să ies de serverul ăsta și ia să intru pe altul. Am ieșit de serverul ăsta, pentru că ăsta m-a enervat tare și am intrat, ieșit de serverul ăla și am intrat în ăsta și sunt echipa albastră, care e culoarea mea preferată, albastră. Mă rog, verde e culoarea mea preferată sau ambele. Ambele sunt culoarea mea preferată! Am murit. Sper că nu mai există femeia asta pe lumea asta. Femeia asta puturoasă și rea. Ala e supărătoare. Bă, ăștia mă fac șnițelă. Bă, ce niciun pic de obrază ăștia, bă, am stric episodul. Dar ce, bă, eu sunt într-un... Bă, ce sunt, bă, eu sunt într-un server de hacker, ce, bă? Uitați hacker și distrug totul, bă. Mai ales fata aia puturoasă și rea, care nu mai ucide și ucide. Bă, ce, bă? Bă, nici nu-i pasă de nimic, bă, eu cred că a fost crescută o femeie, o fată foarte, foarte, foarte rea. De așa cred că a fost și părinții ei. Așa scrie. Bă! Bă! Mori! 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 Bă! Bă, dar e foarte enervat jocul ăsta de video. Bă, serios, ăsta mă enervează. Începe de să mai distruge bărcile, ca să nu mai aibă pe. Uite, distruge barca aia! Gata, le distrug barca. Bă, dar trebuia ce? A pus ce ceapa, dobi, ceapa. Hai să fiu eu ca femeia aia proastă. Hai să ucidem. Femeia demonică, femeia demonică. Opa, cipi, caca. Nu, cipi, ceapa. Păcichi. Păcico. Am o șansă foarte mare. Cred că am o șansă. Sper că am o șansă. Hai să ne distrugem în echipa asta. Ne ducem în echipa asta și dăm cu bazuca. Ducem în echipa asta și dăm cu bazuca și dăm cu bazuca și ne distrugem barca lor. Puturoase de 2 miliarde de 0 dolari. Pentru că ei au 2 dolari. Păcicăm. Te ucid. Mori. Cipi, ceapa.